Hai să facem rime pe loc pentru băieții din Brazdea. No, avem mașini parcate, fetele stunate. No, sânii no, bro, yo, aprindem iar țigara. No, toată lumea vrea să vadă scara. No, în cartier totul e bine. Fata asta chiar mănâncă și alune pe bune. No, ne îmbrăcăm de la SH, că vrem să tragem noaptea pe H. Yo, purtăm șepci din alea care ne place doar nouă. Rapperii, no, flow, bro, yo. Avem și veste de la Nike, că ne place mișto, no, ceasul e de la Armani, no, ca să moară toți dușmanii, yo, ne purtăm bine, ne facem barba, ne purtăm ca în filme și, no, avem cuvinte de alea bune, că băiatul și o dă iarăși pe rime, no, vine și o pisică mai neagră, no, vrea ca lumea să o vadă, no, trec fetele pe stradă, no, bagabante de stradă, no, cartier îmbrăcată de bine, că fata asta chiar mănâncă alune pe bune, yo. Studem 6M. Uite așa. Ia fi atent. Ia. N-avem nevoie de viză ca să cucerim vestul. Noi avem banii pe restul. Suntem aia care l-am mărlit pe Ceaușescu. Când poliția ne toarnă, ne știm bine textul. Yo, ne știm bine textul. E primul an în care vrem. No, hai dă-o pe refren. Uite așa. Brazdă, cartierul number 1. Empower suntem.